dragilor, vă salut cu pălăriuța pe cap și vă sunt foarte luminoasă în această dimineață. Astăzi dau startul unui nou vlog de călătorie. Mergem pentru câteva zile în Barcelona și da, suntem pregătiți de plecare. Este 7:15 dimineața. Suntem pregătiți de plecare, să mergem spre aeroport și suntem foarte entuziasmați pentru că ne dorim să mergem în Barcelona de foarte mulți ani. Dar uite că de-abia acum s-au aliniat planetele, ca să spun așa. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. Am ajuns și la cazare în sfârșit. După ce am ajuns în aeroport, bineînțeles, am luat un metrou și nu, întâi un autobuz și după aia un metrou ca să ajungem aici în cartierul unde avem cazarea și după aia ne-am oprit să mâncăm ceva pentru că nu mai puteam de foame. Și mai înainte am ajuns și la cazare, ne-a primit o doamnă foarte drăguță care nu vorbea engleză aproape deloc. A vorbit doar în spaniolă, dar am înțeles aproape tot ce a spus, 90% am cam înțeles ce a spus. Trăiască telenovelele pentru asta. Și vreau să vă arăt puțin apartamentul în care o să fim cazați. Stați așa să vă întorc. Bun. Avem aici o bucătărioară care are tot ce-i trebuie. Oricum noi nu am venit aici să gătim, vă dați seama. Dar pentru o cafea, un ceai, ceva de genul ăsta, este mai mult decât ok. Aici este baia, care o să vi se pare ciudată și nouă ne pare, dar are așa un stil mai rustic, mai boiem. Deci am înțeles din ce a explicat doamna, clădirea asta este de la 1870 ceva, cam așa, cred că am înțeles eu bine, și de asta au și păstrat-o așa mai rustică, să-i spune. Bun, și aici este patul, răsoape, tot ce trebuie, lenjerie, și are și un fel de baldachin, să-i spunem așa. Oricum arată fain zona asta a patului. Pe aici sunt un fel de dulapuri cu tot ce trebuie, pături, fier de călcat, masă, focalizare, așa, o canapea și toate chestiile noastre, bineînțeles, trecem peste ele, masă, altă canapea, aici e un dulapior cu ceva chestii puse pe acolo, televizor care nu ne interesează pentru că nu o să stăm să ne uităm la televizor, nu pentru asta am venit, o masă și am găsit și o hartă. Noi când mergem în excursii depindem de hartă și am găsit o hartă care cred că o să ne ajute foarte mult. Și acum trebuie să vă arăt cea mai interesantă parte a acestui apartament și anume terasa. Da, o terasă foarte faină care stați așa, nu știu dacă se vede, trecând de Macarale și toate alea, acolo, în depărtare, stați că v-am adus cât de aproape am putut, se vede marea. Da, din păcate e norat, dar sperăm să iasă și soarele cât de curând. Da, cam asta este și de acum, de-abia așteptăm să mergem să explorăm orașul. Tocmai am fost pe malul mării și eu sunt foarte entuziasmată pentru că n-am mai văzut marea de 6 ani aproape, de fapt chiar 6 ani, așa că sunt foarte bucuroasă. Mă rog, nu e vreme de plajă sau de făcut baie, dar am mers și am fost așa puțin și acum suntem în căutarea unui mall pentru că vreau să caut un Primark, da, și sperăm să-l găsim cât de curând. Am terminat cu Primark-ul. A fost nebunie mare acolo. Foarte aglomerat, foarte aglomerat. Chestii aruncate pe jos. În fine, nu prea mi-a plăcut așa ca aranjament, să-i spun. Și după ce am terminat cu Primark-ul, am fost puțin într-un supermarket care semăna foarte bine cu Oșanu și ca firmă. Doar că se numea Alcampo sau ceva de genul ăsta. Cred că aici Oșanu se numește Alcampo. Și acum suntem în centru, în Plaza de Catalunya, parcă se cheamă. Și arată că e aici. Și văd în fața mea un Hard Rock Cafe și cred că o să mergem acolo să bem ceva bun.
Și nu știu dacă în seara asta mai avem timp să mai vizităm și altceva. Mă uitam după un balon de săpun. Nu cred că mai avem timp să mai vizităm și altceva, așa că mergem la Hard Rock și de acolo, probabil, acasă. Let it out, I'm ready now. I'm waiting on the final round. Yes, we both know this couldn't last. Yes. Mare de planuri. Era foarte aglomerat la Hard Rock și lista de așteptare era de o oră, aproape 45 minute, o oră. Și vă dați seama că n-am mai stat. Așa că am ajuns pe la Rambla și să vedem pe aici ce găsim de mâncare, pentru că ne este foame. Deocamdată n-am văzut nimic care se asemene la restaurant. De fapt, terasă, că am vrea să stăm la terasă. Dar mai căut. Trebuie să fie ceva aici. Este miercuri dimineața și am fața asta. De-abia m-am trezit de jumătate de oră, cred. Cred că nici jumătate de oră. Și vreau să vă spun puțin ce s-a întâmplat ieri, pentru că n-am mai apucat să vorbesc aseară cu voi, pentru că am căzut efectiv frântă și am adormit pe la ora 1 noaptea, în condițiile în care ne-am trezit pe la 6, da, cap 6. Ieri dimineață, plus drumul cu avionul și toate cele, da, eram super obosită. Și iar n-am avut prea multe să vă arăt, pentru că nu am apucat să vedem prea multe și să facem prea multe. După cum am spus și ieri, după ce am ajuns la cazare, am pornit la pas spre un mall care era aici în zona noastră. Ne-au oprit și pe plajă între timp ca să vedem și noi marea. M-am zis că n-am văzut-o de 6 ani. Și apoi am mers la Primark, am zis nebunie de pe lume acolo. Dar asta nu înseamnă că nu mai vreau să merg în Primark. Am luat niște chestiuțe destul de puține. Și după aia am venit din nou la cazare ca să lăsăm sacoșele. Și după aia am pornit spre centru. A fost în Plaza Catalunia. Am încercat să mergem la Hard Rock Cafe, dar nu am reușit, pentru că era o listă de așteptare imensă și am zis că nu aveam nici chef, nici, nu știu dacă neapărat timp, dar chef în principal. Plus când era foame și vreau să mâncăm atunci, pe loc, nu să așteptăm o oră ca să prindem o masă. Plus cine știe cât ca să vină mâncarea. Așa că am pornit după aia la pas pe la Rambla, ne-am așezat acolo la o terasă oarecare pe care am găsit-o în cale. Am mâncat ceva ok, decent. După care am pornit pe jos mai departe, am făcut tot bulevardul ăsta la Rambla, care am înțeles că este bulevardul lor principal, ca să spun așa, pentru turiști. Oricum era plin de tot felul de tarabe de-astea cu suveniruri, magneți și tot felul de nebunii, înghețată, foarte mult înghețată. Am mâncat o înghețată, dar nu prea m-a impresionat. Așa. Și am pornit până în capătul străzii și de acolo am ajuns într-un fel de port, cred, sau ceva de genul acesta, dar n-am stat să ne uităm, am zis că o să venim să vedem pe zi. În schimb, noi ne-am păcălit, ca să spun așa, și am zis că hai să mergem pe jos până acasă, mă rog, acasă noastră timp de 4 zile. Și ne-am cam luat țeapă, pentru că am mers pe jos vreo 40-50 de minute. Ne-am pornit cu Google Maps în mână și am zis că hai să mergem, să mai vedem și până la urmă, pe la jumătatea drumului, am zis că haide acum să mergem până la capăt, ce rost mai are să ne întoarcem de drum sau să mai stăm să căutăm alt mijloc de transport în afară de picioarele noastre. Da, și am făcut acest drum minunat și vă dați seama, și după acest drum eram absolut epuizată. Am venit acasă, am mai stat puțin, ne-am aranjat pe aici lucrurile și după aia caput a fost, ne-am culcat. Acum este ora 9, cred, n-am niciun ceas prin preajmă, dar din câte știu eu, ar trebui să fie cam ora 9 dimineața. O să mâncăm ceva, după care o să pornim din nou în explorare și astăzi mergem la acvariu. Avem deja bilete luate, deci n-ar trebui să stăm la cozile alea imense, sper. Mergem la acvariu și din ce am înțeles, acvariu e pe lângă portul ăla pe care l-am văzut aseară, așa că o să ne plimbăm și pe acolo. Am vrea să mergem în cartierul gotic, am înțeles că este foarte frumos.
Posibil să vrem să ajungem și la Camp Nou astăzi, la stadion, ca să ne luăm de o grijă cu el. Nu știu dacă o să intrăm, dar măcar să vedem pe acolo ce și cum. Și în rest, nu mai știu, o să vedem pe unde ne poartă drumurile și pașii. Problema este că a anunțat la Meteocod portocaliu de ploi. Acum, nu știu ce să spun, pentru că și ieri se anunța cod galben de ploi. Și cât am fost noi aici, deci am ajuns pe la ora 2, 3, cam așa, nu a plouat. A plouat azi noapte, în schimb, cam ieșit pe terasă și era ud. Da, și nu știu. Cod portocaliu totuși este destul de grav, dar dacă o să fie la fel ca ieri, o să fie foarte bine. Sper să avem noroc, chiar nu am nevoie de ploaie aici în Barcelona, dar o să vedem. O să luăm și o umbrelă cu noi, ca să fie, pentru orice eventualitate. Bun, vă las, mai merg să mă mai pregătesc, să mă mai ung cu toate alefiile pe față și o să mâncăm ceva, plecăm și promit că astăzi vorbesc mult cu voi și vă arăt mult mai multe, pentru că azi chiar cred că am ce să vă arăt. Bun, ne auzim! Acum la Arcul de Triunf, nu știu dacă vedeți acolo în spate. Și este o esplanadă foarte faină aici, cu mulți palmieri. Și da, este destul de norat. Se pare că codul portocaliu s-ar putea să intre în vigoare. Dar vreau să vă arăt, este o hartă aici pe jos, efectiv pe asfalt făcută. Și e foarte faină, chiar ne uitam, poate ne ajută să ne și orientăm în spațiu ca să ajungem la acvariu de aici. Cel puțin, așa am vrea. Ok. Am ajuns la muzeul de ciocolată. Nu o să intrăm, dar cam așa arată de afară. Nimic interesant, dar probabil înăuntru este foarte, foarte multă ciocolată. Da, mergem mai departe și cred că următorul să fie muzeul Picasso. Am văzut o grămadă de copaci ăștia înfloriți, șamov, foarte fain, nu știu cum se cheamă, care e numele lor, dar simpatici tare. Stați așa, să vieră mai de-aproape, dacă pot. Cam așa. Sunt foarte fain. Am ajuns pe o străduță care duce spre muzeul Picasso. Și... ce că este muzeul. Ok. Și seamănă foarte mult cu străduțele din Praga. Tot așa arată puțin mai medieval decât restul Barcelonei. Și ăsta este muzeul. Mă rog, din ce văd și v-am orbit acum. Este în renovare sau ceva de genul ăsta. Nu o să intrăm nici aici. Dar... măcar l-am văzut și știu unde este. Așa cum este destul de aglomerat. Cred că asta e intrarea. Da. Este foarte aglomerat. Mergem mai departe spre acvariu. Am ajuns în portul de care vă spuneam și aseară. Acum îl vedem și pe zi. Și e plin de bărcuțe. Care sunt de fapt niște iahturi, dar e ok. Și este o bărcuță mai mare acolo. Și cred că ăsta este și drumul spre acvariu. Așa că de-abia așteptăm să intrăm și da, din nou, norii negri ne urmăresc. Asta e bărcuța, între ghilimele, de care vă spuneam mai devreme. Arată fain tare. Și am ajuns și la acvariu. Trebuie aștept să intrăm și să-l căutăm pe Nemo. Oh,
L-am găsit și pe Nemo, dar stați așa, dacă pot să focalizez. Acolo. Hai, uitați pe Nemo. Ai seen in Kiwi, vedeți că? S-a ascuns. Mam, păi zi-am doară. Între timp când am stat noi la acvariu și puțin prin mall, a ieșit și soarele, ceea ce este super, ok? A plouat puțin, dar fix cât eram în acvariu, așa că treaba este bună. Sper să nu mai plouă. Și acum mergem din nou pe la Rambla, strada aia de care vă spuneam eu că e plină de turiști. Și vrem să vedem cartierul gotic, care e undeva paralel cu strada asta, din ce am văzut pe hartă. Și o piață la Bocheria, care am înțeles că este foarte cunoscută la ei și au tot felul de nebunii pe acolo. Sper să o mai găsim deschisă la ora asta. Și să vedem ce e și pe acolo. Bun, mă țin la curent. Let it out, I'm ready now. I'm waiting on the final round. Casa Mila ale lui Gaudi
și alea am apucat să le filmez așa pe ultima sute de metri înainte să moară bateria. Și oricum după aia nu am mai făcut mare chestie. Ne-am apucat într-un autobuz și ne-am dus, op, și acum se numește autobuz, cred că vă dați seama. Ne-am dus spre, de nou spre Acvariu, spre port. Am mâncat ceva pe acolo și după aia am mers acasă. Deci nu am mai făcut nimic interesant. Vreau să mergem și pe plajă la Barceloneta, dar nu am mai ajuns. Era destul de mare distanța, cam 17-20 minute de mers pe jos de unde eram noi până la plajă și nu mai eram în stare. Și am zis că lăsăm de altă dată. Da, și cam asta a fost aseară. Îmi pare rău că nu am ca să fac o încheiere pentru ziua de ieri, dar mi-am pus bateria la cărca peste noapte și acum ar trebui să am destul de baterie să vă arăt tot ce trebuie în ziua de azi. Acum sunt în autobuz, după cum v-am spus, după cum vedeți în spatele meu. Și tremură mâna puțin. Și mergem spre Sagrada Familie. Să vizităm Sagrada, avem deja bilete, deci n-ar mai trebui să stăm la coadă, sper. Și după aia cred că mergem în parc Güell. Și după aia nu mai știu. O să mai vedem ce se mai întâmplă în parcurs, dar astea două sigur sunt pe listă pe ziua de astăzi. Și da, suntem în autobuz, sperăm să ne dăm jos în stația care trebuie și de acolo mai trebuie să mergem puțin pe jos până la Sagrada. Am ajuns la Sagrada, doar că noi aveam intrarea la 12:30 și acum e 10:30, 11:00. Ceva pe acolo. Și ne-am așezat să mâncăm micul dejun pentru că n-am mâncat când am plecat de la cazare și ne este foame. Și ne-am așezat fix lângă Sagrada și în fața mea este catedrala. Numai că nu se vede foarte bine, am să încerc să vă arăt ceva. Pe lângă grupul ăsta de oameni, dacă vedeți acolo în spate, sus, sus, sus. Cam atâta am văzut deocamdată, dar mâncăm și după aia facem conjur catedrale și o să intrăm. Da. Am ajuns și la parc Güell până la urmă, sau Güell, nu știu exact cum se pronunță.
Dar vreau întâi să vă arăt priveliștea, tot așa. Dacă aș focaliza... Ai, că se poate, așa. Acolo, în depărtare, dacă vedeți, se vede marea și o parte din orașul Barcelona. Am crezut că nu mai ajungem azi în parc, pentru că a început să plouă foarte, foarte tare când am ieșit din Sagrada Familia. Și am zis că nu mai vizităm azi pe ploaie, dar văd că a ieșit soarele între timp. Așa că am ajuns și aici. Încolo cred că este intrarea. Așa că încolo mergem. E foarte fain parcul. Și încă n-am ajuns în zona de interes, ca să spun așa. Încolo la fel se vede orașul și marea. Și multe, multe plântuțe faine. Și deosebite. După ce am urcat 1001 scări, nu mai pot, dar am ajuns la această priveliște absolut superbă. Da, cam așa arată. Stați să vă apropii puțin. Nici nu dau seama dacă focalizează, pentru că soarele este destul de puternic. Da, este absolut minunat. Dar să știți că încă n-am găsit zona de interes. Și am urcat foarte mult. Cred că trebuie să mai căutăm. Am ajuns la zona de interes, dar trebuie bilete pentru intrare și nu știu exact de unde trebuie luate. Pe undeva scria că trebuie online. Am intrat online și n-am găsit nimic. Nu știu exact care e treaba. Da, am aflat că se pot cumpăra bilete și de aici, dar mai trebuie să mergem puțin pentru ele. Și la 4:30 se intră din nou, așa că sper să prindem tura asta de intrare. Am reușit să luăm biletele, dar sunt pentru 6:30 și mai avem de stat vreo oră, de pierdut vreo oră pe aici până intrăm, dar măcar am luat biletele. Da, și acum suntem în căutarea unei cafenele, ceva, ca să pierdem timpul. Sper că așa se pronunță. Și e foarte faină. În spate este și un palat, dacă nu mă înșel. Și se vede mișto tare. Se poate urca. Vedeți toți oamenii aia care stau acolo sus. Dar am zis că se vede mai bine de aici. Dar o să încerc să și urc, să văd cum se vede și de acolo. Mulțumesc.
Nu mă vedeți foarte bine, dar am zis să fac un update pe unde sunt. Am plecat de la fântâna Montuic, foarte fain acolo. Am reușit să filmez destul de bine, sper că a ieșit ceva. Și după aia am pornit în căutarea plajei Barceloneta. Și am mers, și am tot mers și n-am găsit-o. În schimb am ajuns la plaja San Miguel. E ok și așa. Și acum stăm pe o bordură sau ceva de genul. Cu marea în față. Degeaba încerc să vă arăt ceva, că nu cred că se vede foarte mult. Și o să ne mai plimbăm pe cea pe plajă, cred, și o să căutăm o terasă sau ceva de genul. Și poate într-un final o să găsim și Barceloneta. Fingers crossed! Am ajuns acasă, însă între timp am găsit și Barceloneta. Yay! Și am stat destul de mult timp pe plajă, efectiv pe nisip. M-am băgat și cu picioarele în apă și sunt foarte bucuroasă de chestia asta. Apa era ok, mă așteptam să fie mult mai rece, dar chiar m-a surprins plăcut. Și după ce am stat pe plajă, după aia am mers să căutăm o terasă, însă nu am găsit-o, pentru că toate erau închise. Am găsit ceva, un fel de semi-club, ceva de genul ăsta. Era multă lume care dansa pe acolo, dar nu aveam chef de așa ceva. Așa că am mers și am mai stat puțin pe plajă. Ce mi-a plăcut foarte mult este faptul că plajele sunt foarte liniștite. Nu au 11.000 de terase cu 11.000 de feluri de muzică care să-ți bubuie în cap. Foarte, foarte fain, foarte liniștit și puteai să stai, să auzi sunetul mării, sunetul valurilor. Era perfect. Foarte, foarte mișto chestia asta. Nu, ca la noi unde nu ai liniște să-ți auzi gândurile. Da, și cam asta am făcut. Am stat o grămadă pe plajă, dar mă bucur foarte mult. Chiar mi-a prins bine chestia asta. S-a făcut răcoare la un moment dat, dar nu a fost nimic grav. Mă așteptam să bată mai mult vântul fiind pe plajă, dar chiar a fost ok. Dacă m-am băgat eu și cu picioarele în apă, eu care sunt foarte friguroasă, înseamnă că chiar a fost bine. Da, și v-am zis, asta am făcut în seara asta, am stat acolo pe plajă și după aia am luat un autobuz și am venit înapoi la cazare. Acum este foarte târziu,
foarte, foarte târziu. Dar ideea este că noi voiam să ne trezim dimineață ca să vedem răsăritul. Acum nu știu, pentru că asta ne însemna să prindem doar vreo 2-3 ore de somn. Da. Ceea ce este foarte puțin și mie mai trebuie să mă demachiez, să fac un duș, să mai este treabă. Deci clar nu o să mă culc chiar acum. Așa că mai vedem cu răsăritul. Oricum avem mâine și poimâine. Dacă nu ne trezim mâine, ar trebui poimâine neapărat să ne trezim, pentru că chiar îmi doresc să prind răsăritul, dar o să vedem. Bun, ar trebui să vă las ca să pot să-mi fac treburile și să mă culc. Să pot să mă trezesc la ora 5, 5 jumate, nu știu exact, să văd la cât sunt în stare. Bun. Deci cam atât pe ziua de azi și pe seara asta și ne auzim mâine. De la răsărit sau nu, o să vedem. Neața, hai că ne-am trezit până la urmă, cu chiu cu vai. Și merge acum spre plajă. Sper să mai prindem ceva din răsărit. E chiar plăcut afară. Pe mine m-a luat frigul din casă, dar afară chiar e plăcut. Hai să vedem ce mai prindem. Că l-am prins pe la urmă. E chiar în spatele nostru. Nu știu dacă se mai vede acum. Da, hai că nu ne-am trezit degeaba. Ceea ce e foarte ok. Da, râd pentru că tocmai a venit cineva și a rămas foarte surprins că a pierdut răsăritul și a dus aparatul foto cu el. Adică omul era pregătit, dar na, ghinion. A fost foarte comică reacția lui. Bun, am văzut răsăritul. Acum mergem înapoi la cazare să ne culcăm înapoi, pentru că, da, încă e foarte dimineață pentru noi. Și ne auzim mai târziu. Neața, pentru a doua oară suntem după a doua tură de trezire și am ieșit deja în oraș. Da, fain. Suntem în parc de la Ciutadela, cred că așa se pronunță. Și e foarte simpatic parcul. Și mă uit acum în fața, am o fântână arteziană foarte, foarte mișto. O să filmez să vă arăt și vouă. Și e foarte fain aici, lumea foarte relaxat, o grămadă de căței. Ah, ce fain acolo. Wow. Da, filmez îndată și vă arăt. O grămadă de căței, oricum am văzut per total o grămadă de căței în Barcelona și nu de aia Vagabonds. Da, foarte mișto. Și azi, pentru prima zi, chiar e soare, bine, sunt și nori, dar e mult mai cald și mult mai soare decât în zilele trecute. Ieri a plouat, nu știu dacă am apucat să vă spun. Da, și ne plimbăm pe aici, vedem ce e de făcut, ce aș vrea să mănânc o înghețată, că ieri n-am mâncat. Și după aia cred că mergem la Hard Rock, că știți că n-am mai apucat să mergem atunci, poate reușim acum, poate nu mai e listă de așteptare de o oră, sper. Da, ne plimbăm pe aici, vă arăt fântâna super, super faină și ne mai auzim mai încolo. Sper să păstrez pălăria pe cap până la finalul zilei. Am găsit un mamut, seamănă cu mamutul din Ice Age, nu mai țin cum îl chema. Și că ar fi o reproducere la scară naturală.
la hard rock până la urmă, am prins loc, finally. Și cred că nu sunt foarte vocalizată, oricum nu e foarte multă lumină, dar partea bună este că am prins loc fix lângă bolțul, ca să spun așa, cu Freddie Mercury. Și stai să vă arăt îndată. Super tare, am prins. Și acum așteptam să vedem mâncarea și băuturile și cam aia. Vedem mai încolo ce mai facem. Update pe ziua de astăzi. După ce am plecat de la Hard Rock, am mers până în Primark din nou. Și am comis-o de data asta destul de grav, dar o să vedeți probabil într-un hall ce s-a întâmplat și ce mi-am luat. Și acum am venit la o terasă care e fix pe plajă și se vede foarte, foarte fain aici. O să vă arăt în data și priveliștea și mi-am luat o nebunie aici, o chestie, ceva colada, un fel de pina colada reinterpretat. Da, și cam asta cred că o să fie seara asta. Probabil o să ne mai plimbăm pe plajă, stăm, ne odihnim, ne relaxăm, chestii de genul acesta. Deci, o să ne plimbăm și o să ne relaxăm. Nu știu dacă mai vorbim în seara asta, dacă nu ne auzim mâine, care este și ultima zi aici în Barcelona, din păcate. Bun. Îmi încep cocktailul și ne mai auzim. Astăzi n-am apucat să vorbesc cu voi, mă bate soarele în freză. Este ultima zi, după cum vă spuneam, așa seara, din păcate. Da, aș mai fi stat mult și bine aici în Barcelona, mi-a plăcut foarte, foarte mult, este un oraș extraordinar. Și îmi pare foarte, foarte rău că trebuie să plecăm. Bine, azi avem o zi întreagă, de abia mâine dimineață plecăm, așa că ne mai putem bucura puțin de soarele de Barcelona. Ce s-a întâmplat azi? S-au întâmplat câteva chestii. M-am dus de dimineață într-un Primark să returnez două rochii pe care le-am luat ieri. N-am putut să le probez pentru că m-am zis nebunie în Primark și coadă la, și la case și la cabine de probă și n-am avut cum să le probez, așa că le-am luat orbește, ca să spun așa. Le-am probat acasă și mi-am dat seama că nu sunt pentru mine și m-am dus la alt Primark. Aveam puține emoții, nu știam dacă o să le schimbe sau nu, dar le-am schimbat, de fapt schimbat, le-am returnat și am luat bani înapoi că nu avea rost să le car până acasă, până România, că cu siguranță nu le-aș fi purtat. Bun, și după ce am făcut chestia asta, am mâncat un sandwich, am luat micul dejun, să-i spunem așa. După aia mi-am luat magazinaj de pe aici, de pe lângă unde suntem cazați, să luăm suvenirul și nebunii de genul ăsta. Stați așa, deja vă mai auziți. Pentru cei de acasă. Și acum o să mergem tot așa spre centru, bineînțeles. Și cred că o să căutăm o bărcuță. Am văzut că sunt bărci astea pentru turiști care te duc până în larg și înapoi în port. Și o să căutăm ceva de genul ăsta, poate prindem să mergem și noi. Sperăm să nu fie foarte aglomerat. Deși e sâmbătă, deja weekend, posibil să nu avem așa mult noroc, dar vedem ce și cum. Da, și cam asta e. După aia chiar nu mai știu ce facem. Fiind ultima zi, o să stăm pur și simplu la relaxare, pe la terase, înghețată, chestii de genul ăsta. Am reușit să ne urcăm pe o barcă, barca piratului, așa se numește. Arată ca o barcă de pirați. Și plecăm cam în 50 minute, cam așa. Turul durează 50 de minute. Și a fost 10 euro de persoană. Mi se pare ok. Și de-abia aștept să plecăm. You want it all, there's no denying. But give it up, cause it's over now. Cause you won't break me anymore.
înapoi de la prânz, dar nu s-au mai întâmplat foarte multe chestii interesante de atunci. Am fost cu barca, după cum v-am spus, foarte fain experiență, mi-a plăcut foarte, foarte mult. Și chiar după ce s-a terminat tura, am zis că mai rămânem acolo să mai mergem o dată, că era a fost mișto tare. Și după aia am mai fost la niște cumpărături. Am fost și am mâncat o paia foarte bună, chiar mi-a plăcut. Am mâncat o înghețată, ultima înghețată de aici din Spania, din păcate. Și acum ne așezăm din nou la o terasă pe plajă și o să bem un cocktail sau ceva de genul acesta. Și după aia, nu știu, după aia trebuie să ajungem acasă, să facem bagaje și mâine dimineață la aeroport. Dar până atunci o să ne bucurăm de ultima seară aici. Nu cred că ne mai auzim în seara asta, cel mai probabil o să ne auzim mâine dimineață, cred că din aeroport. Avem plecarea pe la 10 și ceva, pe la 8 trebuie să fim în aeroport, așa că o să ne trezim destul de devreme și ne auzim atunci. După cum poate vă dați deja seama din setup-ul din spatele meu, vă vorbesc de acasă deja, pentru că am zis să fac totuși și o încheiere la acest vlog. N-am mai apucat să vorbesc cu voi de dimineață, pentru că am fost pe fugă până la aeroport și acolo era să pierdem avionul. Este prima oară când se întâmplă chestia asta, pentru că era o coadă imensă la controale de pașapoarte. Nu ne așteptam la așa ceva. Noi am ajuns la timp la aeroport, tot a fost ok, am ajuns cu 2 ore înainte, ne-am luat biletele, am dat bagajul de cală și ne-am pus să mâncăm ceva. Cam zis că na, avem timp. Am mâncat, ne-am mai plimbat pe acolo, nu știu ce, și când ne-am îndreptat spre controalele de pașapoarte, am văzut că era o coadă imensă, deci n-am văzut niciodată o coadă atât de mare la ghișeile alea și am fost puțin panicați, pentru că mai era cam jumătate de oră, mai puțin de jumătate de oră și trebuia să plece avionul și noi eram încă la coadă. Și, mă rog, s-a mișcat relativ repede, dar când am ajuns la poartă, atunci se făcea ultima strigare pentru acest zbor, așa că am ajuns la timp. Oricum, după noi au mai venit destul de mulți oameni care, la fel, au rămas blocați în coada aia imensă. Da, a fost puțin cu panică de dimineață, dar bine că s-a rezolvat totul. Cred că este destul de întunecat și nu știu cum o vedeți. Stați așa să aprind lumina. Sper că e ceva mai bine acum. Da, și n-am mai apucat să vă dați seama, să scot camera, să filmez ceva, pentru că eram pe fugă. După aia, pe avion, am încercat să ațipesc. Am reușit cât de cât, pentru că am dormit foarte puțin azi noapte, vreo 3 ore, cred. Pentru că am vrut să stăm cât mai mult pe plajă, să profităm de ultima seară și, na, trebuie să ne trezim de vreme și tot așa. În fine, trecând peste asta, ideea care am apucat să fac o încheiere la acest vlog, așa că vă vorbesc de aici, de acasă deja. Să vă spun că Barcelona este un oraș absolut minunat. Dacă nu l-ați vizitat deja, trebuie neapărat să o faceți. Este superb. Sagrada Familia este fabuloasă. O să vedeți, de fapt, ați văzut deja în cadrele luate acolo din catedrală. Este minunată. Cred că este cea mai frumoasă clădire pe care am văzut-o vreodată. M-a lăsat efectiv fără cuvinte. Și Barcelona, per total, este superbă. Cu siguranță îmi doresc să mai revin acolo, pentru că este unul din cele mai faine orașe pe care le-am văzut vreodată. Da, ce pot să spun, m-am îndrăgostit iremediabil, dar probabil ați văzut mai multe chestii pe cadrele dinainte, filmate chiar de acolo. Am încercat să filmez cât mai mult și din toate experiențele câte puțin, ca să vedeți și voi exact cum a fost. Bun, nu vreau să mai lungesc și mai mult acest vlog, pentru că presimt că o să fie cel mai lung vlog al meu, posibil să-l împart în două, nu știu, o să văd. Oricum, vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare, sper că v-a plăcut, dacă da, știți povestea cu like-urile și subscribe-urile, iar noi ne auzim la următorul clip. V-am pupat! Pa!